Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom face etalarea despre provocare și surpriză pentru luna iunie 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător. Începem cu provocarea și cu ghidarea pentru a putea trece cu bine peste această provocare și apoi vom scoate surpriza și cărțile care acompaniază această surpriză, da? Hai să vedem. Provocarea lunii iunie pentru vărsătorii mei frumoși. Provocarea... Oh, nu. Sunt prea multe. Hai să vedem. Mai amestecăm un pic. Ok. 2 de spade. Doi de spade ne arată faptul că ești închis și ești provocat cumva să te deschizi aici, să deschizi brațele către a primi anumite lucruri pozitive în viața ta, să dai vălul jos de pe ochi, să nu mai reprimi, să nu mai stai cumva, să mai amâni lucruri, ești provocat cumva să ieși din starea asta, e o stare de refuz din partea ta și aici ți se spune gata, ajunge cu amânarea, ajunge cu închiderea sufletească, ajunge cu reticența, ajunge cu refuzurile și așa mai departe, da? Hai să vedem ce te poate ajuta să ieși din această stare. Scoatem 4 cărți în total, ok. Avem prima carte, Cavaler de spade, Steaua, Magicianul, o luăm pe asta că vrea să stea să cadă, și Temperanța. Avem 3 arcane majore, foarte interesant. În primul și în primul rând ce te poate ajuta este să treci la acțiune, pentru că aici dacă ești blocat sau tu te blochezi, nu vrei să acționezi, da, ești pe contră cumva, refuzi sau amâni să iei atitudine, aici vorba despre treci la acțiune, nu mai sta. Ieși de acolo, din starea în care te regăsești. Încearcă să-ți expui felul tău de a fi, pentru că aici avem puritatea personalității noastre, avem originalitatea noastră, avem autenticitatea noastră. Luptă să scoți în evidență toate aceste calități pe care le ai, da? Vorbim despre o persoană care e înzestrată, ca fiecare dintre noi suntem înzestrați, dragii mei, cu toate energiile, cu cele 4 energii. Magicianul deține pe masa lui cele 4 energii: foc, apă, pământ și aer. De ce refuzi să accepti, într-un fel sau altul, ce zace în tine? De ce refuzi să accepti să-ți expui această sau de ce refuzi să te expui, îmi vine să spun? Pentru că ești o persoană care are o intuiție extraordinară, are o autenticitate aparte față de restul persoanelor. Vărsătorii sunt foarte diferiți de restul semnelor zodiacale, să zicem, într-un fel sau altul, da? Mie vine să spun că ție se zice să lupți, să ieși din starea în care ești, ca să poți să devii adevărata ta nu, cea mai bună versiune, vine să zic. La asta ești îndemnat, da? Ai cărți de ajutor. Te poți ghida, pentru că aici vorbim despre, în primul și în primul rând, intuiția este un bun ghid pentru tine, folosește-o. În al doilea rând, curajul este unul dintre calitățile pe care le ai și puterea de a manifesta tot ce
îți străznește prin cap, pentru că aici vorbim despre o originalitate exclusivă, îmi vine să spun, ai și puterea de a manifesta absolut tot ce îți trece prin cap și tu cumva nu e că refuzi, dar e vorba de amânare, eu simt amânare aici și ești provocat să nu mai amâni. Pune în evidență tot ce e mai bun în tine, fii cea mai bună versiune a ta și luptă pentru a scoate în evidență. Pune-te în lumină, steaua este ca un reflector care vine pe noi să ne expună, să ne arătăm. Așadar îndrăznește, îndrăznește, îndrăznește. Toate aceste calități pe care tu refuzi să le vezi în tine sau nu poți să le vezi, au scopul să te facă să devii o persoană echilibrată între ce manifesti, între ce idei trăznite strec prin cap, între toate calitățile pe care le ai, dacă le expui într-un mod în care nu mai refuzi că există în tine, au rolul de a te echilibra, să știi să le folosești, când să le folosești, când să-ți folosești autenticitatea, originalitatea, ideile, idei noi, idei trăznite, când să îți utilizezi alte elemente pe care tu le ai în tine, da? Alte calități, când să fii, nu știu, moneda ce înseamnă? Seriozitate înseamnă știu și eu, corectitudine, pasiune, băta și așa mai departe, da? Deci e vorba de un echilibru de energii care să te facă să devii cea mai bună versiune a ta. Eu nu pot să spun altceva în contextul ăsta, da? Dar e vorba despre tu trebuie să începi să iei atitudine și să scoți în evidență aceste calități pe care în momentul de față poate le refuzi sau poate nu crezi că le ai. Caută-le, fă ceva. Pentru unii dintre voi ar putea să ne vorbească aici despre o vindecare. Acum, nu știu dacă unii dintre voi sunteți aici în defensivă din cauza că aici sunteți provocați să lăsați garda jos, să ajunge cât v-ați protejat în ultima perioadă din punct de vedere emoțional. Doiul de spade este cartea care este înaintea treiului de spade, care ne arată dezamăgire, nu știu, durere și așa mai departe, da? Doiul de spade ne spune că ești reticent sau că te protejezi în exces pentru că nu vrei să mai suferi. Și aici este vorba despre vindecare pentru unii dintre voi, da? Ca tu să te poți vindeca și să nu mai trăiești cu acest scut de protecție, e nevoie de încredere. Ca tu să poți să ajungi să ai încredere totală în tine și să echilibrezi să vindeci acele dezamăgiri pe care le-ai trăit. Din nou vorbim despre acțiune, despre a rezolva lucruri din trecut. Eu cred că aici tu mai ai ceva, l-avem pe Mercur, da? Mai ai ceva de comunicat cuiva din trecutul tău cu care tu nu ți-ai încheiat niște socoteli. Ca tu să poți să te deblochezi din punct de vedere emoțional, ai nevoie să comunici cu acea persoană ca să poți rezolva lucrurile din trecut. Pentru ca viitorul tău sau ca pe viitor să pornești deschis, să nu mai fii închis. E vorba de provocarea de a dărma scuturile, îmi vine să spun. Ține de tine, dragul meu vărsător, să acționezi. Este foarte importantă discuția pe care tu ai nevoie să o ai cu persoana din trecut. Cavalerul de spade, aici îl arată așa, cu fața spre noi, dar în celălalt set de cărți îl avem mergând înspre trecut. Cavalerul de spade are conotația de a porni în mare viteză către a rezolva o problemă din trecut.
Și de aia spun că e vorba despre o problemă cu o persoană care ori s-a jucat cu tine, pentru că magicianul în general se joacă cu toate energiile, are puterea să ne producă o iluzie și aici e vorba despre dacă tu ai avut o persoană care s-a jucat cu tine, tu nu poți să stai și să nu te mai deschizi față de alte persoane din cauza acestei persoane cu care tu trebuie neapărat să rezolvi ce ai de rezolvat. Trebuie să îndrăznești să pornești în acțiune ca să-i spui ce ai de spus. Nu poți să zic altceva, da? Ca să se producă acea vindecare care pe tine să te ajute să te deschizi din punct de vedere emoțional pe viitor. Cam asta e ideea, foarte interesant. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii iunie pentru vărsători și cu ce vine acompaniată această surpriză. Ok, nu sunt foarte multe. De curiozitate, mă uit. 2 de monede, nebunul și 4 de cupe. Ok, a sărit. Ia uite surpriza. Interesant. Hai să vedem cărțile ca să putem să punem în context. 8 de spade. As de monede. Diavolul. Wow, ce bine înțeleg cărțile. Și împărăteasa. Da. Surpriza, dragii mei, pentru unii dintre voi este pe plan emoțional. Vorbim despre o suferință. Poate fi pe plan financiar pentru unii dintre voi, atenție. Suferința este emoțională, dar e vorba despre un blocaj al finanțelor, ar putea să fie. Nu știu dacă ați fost în ultima perioadă un fel de, hai să zicem, ați investit, ați fost tentat să investiți în ceva și în momentul de față sunteți între ciocan și nicovală, ați cam rămas fără bani, ar putea să fie că ați făcut o investiție foarte mare și aici, surpriză, surpriză, nu-ți vei lua recompensa, da? Aici dezamăgirea este una de, Doamne, ce am putut să fac. Dar mie vine să spun că e temporară sau cel puțin ar trebui să o iei ca pe un eșec. Iau ca pe un eșec care să... Nu un eșec. Iau ca pe o pierdere pentru că a fost tentația prea mare, te-ai lăsat dus de val, n-ai observat sau n-ai putut să-ți dai seama că a fost doar o iluzie sau o credință din aia oarbă, da? Dar aici e vorba despre împărăteasă, e vorba despre faptul că te vei pune pe picioare repede, e temporar, iau ca pe o învățare, vine să spun, sau o învățătură, dacă vrei, să nu mai faci greșeala să te bagi în investiții în momentul în care ești așa tentat și zici, wow, gata, acum câștig la, ce știu, la, hai să zicem la păcănele, ca să nu mă zic. Te-ai dus la păcănele, că ai zis tu, las domne, că ieri am câștigat, mă duc și astăzi și bag toți banii care i-am și vin acasă cu 15.000 de milioane. Da? Deci aici e vorba de acum înainte să fie o lecție, să fii împământat, să fii conștient într-un fel sau altul, îmi vine să spun aici cu împărăteasa că nicio tentație de îmbogățire peste noapte nu este reală. Da? Deci cumva îmi vine să spun că pe partea asta, surpriza. Nu este plăcută surpriza pentru că nu neapărat că sunt pierderi, dar cel puțin nu sunt câștiguri. Aici dezamăgirea este mare pentru această investiție. Dacă vorbim despre o problemă emoțională, o surpriză neplăcută emoțională, vorbim despre poate fi pentru unii dintre voi o trădare. O trădare
Nu știu dacă e, dragii mei, vedeți voi, tarotul întotdeauna se poate citi viceversa, da? Nu știu dacă tu vei fi tentat să strădezi partenerul de viață. Atenție, dacă există, este o mare alarmă, SOS aici. Dacă ești tentat pentru că tu ești energia împărătesei, te simți foarte feminină, mai ales femeile, atenție mare. Sau ești atras într-un mod orb aici, nebun de o femeie, poate fi figura amantei aici, ori ai deja pe cineva și vei continua să strădezi partenerul de viață dacă ai un partener. După aia vom vorbi și despre cei care nu aveți un partener. Dar aici e vorba despre dacă ai un partener, pentru că împărăteasa este, poate face, juca rolul de soție, dar poate juca și rolul de amantă pe negativ. Este foarte seducătoare, da? Dacă tu ești femeie și te simți foarte senzuală și foarte sexy și foarte tentată aici, tentată de cineva care doar pentru că te face să te simți într-un fel sau altul ca o împărăteasă, atenție mare, pentru că există riscul să te bagi unde o să-ți fie greu să ieși. Vei face foarte mult rău. Nu spun că îți vei pierde relația pe care deja o ai, dar ușor îmi vine să zic că nu va fi. Va veni o perioadă destul de complicată din cauza acestei tentații. Dacă vorbim despre tine că ești, hai să zicem așa, tentat sau tentată, că poți fi și bărbat, tentată să îți înșeli partenerul de viață. Dacă ești bărbat, e o femeie care te ia de cap, da? Dacă deja ai avut o treabă cu femeia asta, poate fi, atenție, că femeia asta te seduce pentru că tu ai un statut, tu ai aici bani și e vorba despre o seducție interesată, nu e ceva. Poate tu vrei să construiești ceva cu persoana asta, dar e ceva legat de bani aici. Avem tentații de interese, da? Interese materiale. Atenție mare, surpriza vine pe partea asta. Dacă sunteți singuri, unii dintre voi încă nu v-ați rezolvat avem 2 de spade și vezi, a vrut să iasă ca surpriză aici 3 de spade. Dacă voi aveți, cum am zis aici în provocare, scutul de protecție, pentru că ați fost rănit și vedem, da? Ați fost rănit în dragoste și acum vă protejați în exces pentru că nu mai vreți să suferiți, această protecție în exces te face să rămâi în durere, te face să rămâi în dezamăgire sufletească și te face să nu mai vezi nimic și să nu mai vezi viața într-un mod în care să mai poți să faci ceva serios, să mai ai o relație serioasă. Da? Aici este vorba despre a încerca cu toate forțele să ieși din situația asta, din dezamăgirea asta, pentru că aici cumva e o buclă de obsesie pe negativ, de Doamne, încă mă simt atras de persoana respectivă, încă nu pot să scot persoana aia din mintea mea, nu mă pot vindeca de persoana asta, e ca o boală care ți-a intrat pe sub piele, da? Deci aici e vorba despre surpriza este că vei continua în această lună să supureze acea rană pentru că tu simți că ești legat de persoana aia într-un mod foarte strâns, da? După cum am zis, ți-a intrat pe sub piele. E doar o iluzie, tu poți să ieși oricând din situația asta, trebuie doar să alegi să ieși de acolo. Aceste două persoane nu sunt, lanțurile cu care sunt legate sunt
slabe, deci ei se pot dezlega în momentul în care au liberul arbitru, în momentul în care vor decide să se rupă de acea persoană care ei consideră că i-a intrat pe sub piele și a devenit foarte, foarte obsesiv, da? Foarte ca un drog pentru ea această persoană. E o obsesie legată de ce, Domne, de ce, de ce, de ce. De ce n-a vrut să fie cu mine? De ce îl iubesc sau o iubesc? De ce nu pot să mă dezleg de ea? De ce? Sunt multe de ce-uri care nu lasă ca acea rană să se vindece. Da. Acum, hai să spunem că ajutor aici avem o persoană care ne poate exprima calitățile tale, cele mai, acelea despre care vorbeam și în etalarea cu provocarea, da? Calitățile tale sau puterea ta personală. În momentul în care noi suntem atât de decăzuți, că ni s-a făcut atât de mult rău, nu mai vedem nimic bun în noi. Rămânem doar legați de povestea respectivă. Este vorba de a te centra, de fapt, pe persoana ta. Oferă-ți ție tot ce e mai bun. Dă-ți voie să fii capricios în perioada asta, ca tu să poți să te repui pe picioarele tale, da? Să revii la adevărata ta, să-ți recuperezi din nou puterea. Dacă nu e vorba despre să faci tu singur această muncă, există o persoană care se oferă să te ajute să ieși de acolo, nu mai refuza. Despre asta e vorba aici. Poate fi mama pentru unii dintre voi, poate fi o prietenă foarte bună, poate fi o persoană, nu știu, oricare, care are foarte multe resurse, care îți pot fi de folos ca sfaturi, nu știu, ca să poți să cicatrizezi această rană și să te dezlegi odată de persoana asta care atât de tare ți-a intrat pe sub piele. Da? E interesantă surpriza la voi, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!